Salut! Avem în față o tabletă despre care puteam să spunem că este unică, nu mai este odată cu Surface 3 și cu tabletele lansate de Asus la Computex. E Samsung Galaxy Note Pro 12.2, o tabletă de 12.2 inch, e uriașă, după cum vedeți, avem și cu o tastatură la pachet, o tastatură Bluetooth la care o putem conecta. Nu e gadgetul obișnuit la care vă puteți aștepta, nu e o tabletă mobilă. E un ecran uriaș, designul e inspirat de linia Note. Știu că Samsung știe foarte bine să imite pielea, făcând-o din plastic. Această bară care imită aluminiu pe margine. În partea superioară avem butoanele de volum și butonul de start. În partea dreaptă putem să scoatem stylusul, S Pen-ul, cum îl denumesc cei de la Samsung. Avem mufa proprietară de încărcare. De remarcat este faptul că se puteți încărca și cu un micro USB aici. Mufa originală de la Samsung având două fante, cardul micro SD și SIM-uri pentru date, dacă doriți. În rest, un Note exagerat, am putea spune noi, cu o cameră de 8 megapixeli. Sperăm că nu veți folosi niciodată pe această tabletă. Designul este în general reușit, dimensiunea este în schimb prea mare atunci când o folosești în mod de tabletă. Ea devine normală, am putea spune, când o andocăm la tastatură și cele două se conectează și funcționează în paralel. În nivelul specificațiilor tehnice, tableta a fost dotată cu cei mai buni de către Samsung. Avem o memorie RAM de 3 GB, un procesor Snapdragon 800 la 2,3 GHz quad-core, o capacitate de stocare de 32 sau de 64 de GB, upgradabilă cu încă 64 de GB cu ajutorul unui card microSD. Ecranul are o rezoluție impresionantă, 2560x1600, asta înseamnă Quad HD. Performanțele sunt foarte bune dacă o tratați ca o tabletă, dacă voi doriți să înlocuiți un desktop. Iar eu am încercat timp de două zile să folosesc numai tableta împreună cu tastatura pe post de laptop. Va fi dificil, mai ales că Android-ul nu e optimizat pentru folosire desktop așa cum am dorit noi. Android-ul 4.4 KitKat pus de Samsung pe Galaxy Note Pro 12.2 e puțin diferit, cumva adaptat la dimensiunea tabletei. Nu avem numai aplicații, numai pictograme, avem și aceste carduri unde putem introduce diverse aplicații. YouTube, o aplicație de știri, alarmă, printre cele mai folosite aplicații le avem aici în colț. Iar acestea sunt setate manual de către noi, dacă dorim să le accesăm rapid. Pe cele două ecrane sunt din nou alte aplicații de știri, Twitter și New York Times în cazul de față. Iar acesta e un ecran care arată mai înspre tabletă, S-Note pentru a lua notițe și câteva aplicații Android standard. Putem intra în modulul general al Android-ului, unde am găsit toate aplicațiile. Găsim aici un design clasic pentru Samsung cu aplicație standard. Câteva trebuie menționate totuși pentru că arată ce vrea această tabletă. Vrea să fie o tabletă pentru oameni de afaceri, nu pentru a fi folosită de către un adolescent. De exemplu, are e-meeting, care e o aplicație pe care dacă o are tot biroul, Putem să ne întâlnim, să facem niște PPT-uri împreună. De asemenea, am mai marcat aplicația de videoconferință pe care au pus-o cei de la Samsung în această tabletă. E aplicația WebEx Meetings de la Cisco. Deci, odată ce am văzut această aplicație, mi-am dat seama că această tabletă e doar pentru mine de afaceri. Și în rest, e un Android simplu, mi se pare
puțin supradimensionat datorită ecranului, tot timpul am tendința aceasta, el funcționează rezonabil în modul de tabletă, dacă vrem să edităm niște documente, poate dacă vrem să citim niște știri ca dispozitiv secundar. Dacă încercăm să intrăm pe internet, să intrăm pe rețele sociale, atunci ne vom lovi de problema ecosistemului mobile. Totul se va deschide mobile, totul va fi mini, am putea spune. Concluzia noastră despre tableta aceasta, pe care o veți putea citi și în review de pe paytech.ro, e că 12,2 inci au sens, cu adevărat, numai pe un birou. Numai pe un birou, pe lângă un laptop sau un calculator. Și doar atunci când nu aveți nevoie de un laptop, cu adevărat, ci doar un ecran mare pentru a citi știri sau pentru a urmări filme. Tableta este greu de folosit ca dispozitiv principal. E un ecran impresionant și asta ne place. Puteți să fiți un om de afaceri și să vă placă. Această tabletă costă 3.000 de lei, nu e extraordinar de scumpă. Iar Android-ul acesta pe care a făcut Samsung aici arată chiar interesant. Plus că avem și posibilitatea de a face un pic de multitasking. În concluzie, e o tabletă pentru cei care intră destul de des și fac videoconferințe. Pentru că altfel e o tabletă prea mare, prea scumpă și prea greu de cărat, care are nevoie de accesorii, care are nevoie de o tastatură și de ce nu și de un mouse. Rămâneți cu noi pe paytech.ro și citiți mai multe știri din zona de gaming, mobile și gadgets.